Da, bineînțeles, împreună cu Centrul de Documentare și Informare al Societății Naționale Romgaz. Vreau să vă spun că de câțiva ani buni sărbătorim Ziua Mondială a Apei, ținând cont de importanța apei. Și aici nu vreau să spun lucruri mari, lucruri care s-au mai spus și suntem conștienți cu toții de lucrul acesta. Există și sintagma celebră că apa înseamnă viață și noi ne străduim să dăm importanța cuvenită acestei resurse, conștienți de faptul că într-un viitor nu foarte îndepărtat, ținând cont și de evoluțiile climatice, ținând cont și de ceea ce se întâmplă, apa va deveni mai prețioasă decât orice alte resurse. În acest context, noi ne străduim să punem la punct sistemul nostru de apă, să găsim resurse în așa fel încât zona noastră să nu fie afectată de, să spunem, lipsa de apă sau alte fenomene de genul acesta. Observația că știți foarte bine că am derulat și încă derulăm și un proiect de reabilitare a infrastructurii de apă uzată în municipiul Medea și în zona de nord. Continuăm acest proiect, vom accesa fonduri europene pentru continuarea lui și în exercițiul financiar 2014-2020, pentru a face același lucru care l-am făcut în centrele urbane și în comunitățile rurale aferente zone de responsabilitate a operatorului de apă. Conștient fiind, așa cum am mai spus, că apa este o resursă vitală pentru noi. Manifestarea de astăzi are rolul tocmai de a face cetățenii, utilizatorii să fie conștienți de acest lucru și să fie conștienți și de eforturile pe care le facem pentru a asigura o apă de calitate.